Pe cărări cu Dumnezeu. Bine ați venit la programul de cuvinte și melodii alese pentru copii. În timpul pe care îl avem împreună, vom asculta povestiri vechi și noi, cuvinte din Biblie și copii din toată lumea cântând slavă lui Dumnezeu. Începem programul cu cântarea Great Big Beautiful World, cântată de copii din America, și aș vrea să o învățați și voi. Am încercat să fac versurile și ele spun cam așa: O, ce frumoasă și ce mare e lumea creată, Doamne, de Tine! O, ce frumoasă, mare, Doamne, e lucrarea mâinilor Tale! Cu păsări în aer, cu pești în mare, cu ființe ca mine și ca Tine! O, ce mare, glorios și minunat e tot ce Dumnezeu a creat! De Dumnezeu lumea e făcută și de El de la început gândită. El a așezat planete, stele și lună și apoi le-a zis: rotiți-vă! A separat lumina de noapte, apoi, uitându-se la toate, El a zis: sunt bune! O, ce frumoasă și ce mare e lumea creată, Doamne, de Tine! Și se repetă primele versuri, deci copiii din Missouri cu Great Big Beautiful World. Sper că ți-a plăcut la fel de mult cântarea Great Big Beautiful World. Ce mare lume și frumoasă a făcut Dumnezeu! Dumnezeu a făcut o lume mare și frumoasă, dar astăzi vedem în jurul nostru așa multe necazuri și atâta suferință. Ce s-a întâmplat cu lumea lui Dumnezeu? Când a creat Dumnezeu pe primul om, pe Adam, El i-a dat și un loc minunat unde să trăiască și locul acela se numea Grădina Edenului sau Rai sau Paradis. Și grădina aceea era foarte frumoasă, cu multe flori, cu iarbă, cu copaci, cu ape cristaline, și sunt sigură că și ție și mie ne-ar fi plăcut să locuim acolo. În grădina Edenului nu se întâmpla niciun rău. Animalele, păsările, omul, plantele, toate erau în prietenie și în armonie. Dumnezeu vorbea cu Adam așa cum aș vorbi eu cu tine. Și deseori Dumnezeu se plimba cu Adam, braț la braț, prin grădina Edenului. Dumnezeu l-a învățat pe Adam cum să se îngrijească de grădină, i-a arătat cum să semene flori, cum să curățe copacii, cum să culeagă roadele din pom. Într-o seară, pe când se plimbau ei în grădină, au ajuns în fața unui copac deosebit și Dumnezeu s-a oprit din mers și Adam s-a oprit și el. Și Dumnezeu a zis: Adame, vezi pomul ăsta, uite-te bine la el.
Și Adam s-a uitat la pom și apoi Dumnezeu a zis: pomul acesta se cheamă pomul cunoștinței binelui și răului. Nu cumva să mănânci vreodată din roadele lui, pentru că în ziua în care vei muri, în care vei mânca din ele, vei și muri. Adam s-a uitat bine la pom, la roadele lui și a înțeles că toată grădina era a lui, în afară de pomul acela. Apoi Dumnezeu a făcut un ajutor potrivit pentru Adam, o femeie. Pe femeie a chemat-o Eva. Eva era frumoasă la chip și Adam a iubit-o mult. Adam se plimba cu Eva prin grădina Edenului seara și îi explica floare cu floare și pom cu pom. Când au ajuns în fața pomului cunoștinței binelui și răului, Adam s-a oprit din mers, așa cum a făcut și Dumnezeu. Și Eva s-a oprit și ea. Apoi Adam i-a spus: Eva, vezi tu pomul acesta? Noi avem voie să mâncăm din toate roadele din grădină, numai din pomul acesta nu avem voie să mâncăm. Pentru că în ziua în care am mâncat, am și muri. Eva s-a uitat bine la pom și a înțeles că toată grădina era pentru ei, în afară de pomul acela. Acum facem o pauză și ascultăm un cor de copii din Elveția care cântă Qui a créé le monde? Cine a creat lumea? Și ei răspund: Dumnezeu a creat lumea, Dumnezeu a creat pe primul bărbat și pe prima femeie din lume. El le-a dat o grădină minunată unde să trăiască și să fie fericiți. Dintre toate fiarele câmpului, șarpele era cel mai șiret. Într-o zi șarpele a stat la pândă, lângă pomul cunoștinței binelui și răului și a așteptat până când a trecut pe acolo Eva. Apoi i-a vorbit cu glas prefăcut și a zis: Eva, ce grădină frumoasă v-a dat Dumnezeu, dar ce folos, că nu puteți mânca din roadele ei. Eva s-a uitat la el și apoi a răspuns: Ba, putem mânca din roadele grădinii, numai din pomul ăsta al cunoștinței binelui și răului nu avem voie să mâncăm. Dumnezeu ne-a spus clar că în ziua în care vom mânca din el, vom muri. Dar șarpele cu glas și mai șiret a continuat: A spus Dumnezeu așa ceva, că muriți dacă mâncați din roadele pomului. Cum să muriți? Nu numai că nu muriți, dar roadele din pomul ăsta vă vor da înțelepciune și veți fi ca Dumnezeu. Eva s-a gândit un pic, apoi s-a lăsat amăgită de șarpe și a început să se uite la pomul acela cu poftă. A luat în mână un fruct, s-a uitat la el îndelung, fructul era frumos la vedere și plăcut și șarpele a ispitit-o mai departe. Nu-ți fie frică, nu vei muri, gustă din el. Și Eva a mâncat din roadele pomului. Apoi l-a strigat și pe Adam și l-a convins și pe el să guste din fruct. În momentul acela, o mare frică i-a apucat pe amândoi și o mare rușine. Deodată au auzit pașii lui Dumnezeu venind în grădină ca de obicei, să se întâlnească și să vorbească cu ei. Dar Adam și Eva n-au mai alergat înaintea lui Dumnezeu cu inima veselă ca înainte. În schimb, amândoi s-au ascuns după un tufiș. Deodată Dumnezeu s-a întristat și a început să strige: Adame, unde ești? Dar Adam n-a răspuns și Dumnezeu a strigat din nou: Adame, unde ești? De ce te-ai ascuns de mine? De după un tufiș, Adam a răspuns:
Doamne, mi-e frică de tine, mi-e rușine. Atunci Dumnezeu s-a uitat cu mare durere spre ei și a întrebat: nu cumva ați mâncat din pomul din care v-am zis să nu mâncați? Adam a plecat capul în jos și cu rușine a spus: da, am gustat din el, dar nu sunt eu de vină. Eva e de vină, ea mi-a dat să mănânc din el. Eva a plecat și ea capul în jos și a zis: da, am mâncat din rodul pomului, dar nu sunt eu de vină, șarpele m-a amăgit. Dumnezeu a pedepsit pe toți trei, pe șarpe, pe femeie și pe om. Ei au fost izgoniți din raiul lui Dumnezeu și Dumnezeu a pus la poarta raiului niște îngeri cu săbii de foc ca să păzească intrarea. Ce tristă a fost ziua când omul s-a despărțit de Dumnezeu. Și așa a intrat răul în lume, prin neascultarea de Dumnezeu. Apoi răul s-a întins peste tot, între animale, păsări, plante și oameni. Neascultarea de Dumnezeu este rădăcina tuturor relelor și neascultarea de Dumnezeu se numește păcat, iar plata păcatului este moartea. Dar Dumnezeu a avut milă de Adam și Eva și a trimis pe altcineva să moară în locul lor, să plătească pentru păcatele lor. El l-a trimis pe Fiul Său, pe Emanuel, pe Iisus Hristos. Noi toți am păcătuit, dar Domnul Iisus, Fiul lui Dumnezeu, a murit în locul nostru. Prin credința în Domnul Iisus, noi putem intra din nou în raiul lui Dumnezeu. Și vom încheia programul de astăzi cu cântarea Emanuel, Salvator trimis de Dumnezeu. Și acum trebuie să te las și aș vrea să te las cu gândul că Emanuel a venit și pentru tine. De-abia aștept să ne întâlnim din nou săptămâna viitoare, la aceeași oră, pe aceeași lungime de undă, când vom transmite din nou programul Pe Cărări cu Dumnezeu. Dacă ai întrebări sau dacă ai preferințe, dacă vrei să-mi scrii, iată adresa mea: Jenny, Radio Transmondial, căsuța poștală 349 Monte Carlo 98007 Monaco. Și până atunci Domnul să te binecuvânteze.